timelapse, sper să vă placă. Eu am plecat în vacanță, sunt la câteva zile și o să încerc să fac un daily vlog. Așa. Fac un daily vlog, știu că se va auzi vântul acolo în pescăru și se vede foarte frumos. Încerc să fac un daily vlog, le trimit băieților, le editează și postează. Și eu o să fac asta în vacanță, cred că o să le împrumut cu camera mea. Și salut! Sper să-mi trimiteți poze din vacanțele voastre și o să încep să editez asta pe ce să... No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up and above. We're showing star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Didn't even get to cross. I said I'm moving too far. Get to cross. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I'd be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't shining like it's neon, rock like Kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, they might just have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When I turn up, they might just have to leave. Yeah, shoot. Nu e, m-am uitat eu cu zoom înainte. Yeah, shoot. Yeah, shoot. Yeah, shooting shots. Shooting stars. Didn't even get to cross. Aici ne lăsăm mai și pe mult. Salut prieteni și am ajuns în vacanță, asta e destinația noastră, sunt niște căbănuțe, sunt pe Valea Oltului, el e Teo care mănâncă un măr, am ieșit cu el în vacanță, stați puțin, trebuie doar să reglez ceva, sper să se vadă bine și am zis că voi face un clip, da, un clip, o să filmez în vacanță, nu știu cât o să pot să filmez tot, o să se audă și vântul pentru că asta e clar. Dar... Pentru că suntem la munte. Da. De fapt suntem la Olta, în fine. Da, dar tot muntele e și aici. Stați așa că încerc să nu mai apar din băieții de deal. Nu mi-am luat nici trepiedul flexibil la mine, că n-am știut că să îmi iau bicicleta. Dar o să încerc să fac câteva cadre de pe bicicletă. M-am plimbat puțin pe aici și am văzut că e un câine și mă tot uit că am o fobie de ei și nu-i suport și tra-la-la. Bun, vreau să fac o introducere și vreau să vă arăt peisajul. Deci e foarte frumos. Așa. Apa e cam tulbure, dar e frumos. În rest, bun, și muntele, wow. Deci.
Bun, vreau să filmez seara. Asta o să apară, nu știu, eu stau 3 zile, după aceea vin acasă și plec iară. Vreau, și băieții o să filmeze când pleacă ei în vacanță. Vreau să vă arăt seara tirurile de pe Valea Oltului. Cu luminile lor sunt wow. Vreau să ies la stradă. Bine, acum este undeva acolo poliția, vă voi arăta eu, care tot oprește tiruri de o jumătate de oră. El e Teo. Dacă nu știți, n-am mai filmat cu el până acum. Și vreau să vă arăt o panoramă. Și plus că vin acum 2 țigani, dar în fine, și hai să vă arăt. Poate să le spune pe cei bărbați la oi? Din cauza unei topiri de iad, de zăpadă. Înainte, acolo era, să zicem, vreo 16.000 de tone de zăpadă. Atunci când s-a format prima încălzire globală în cadrul României, zăpada s-a topit și s-a format Oltul, fiindcă acolo era nisip, de aceea apa este tulbure. Atât că... Bun, și acum să vă arăt peisajul de acolo. Și cam asta îmi place mie, deci îmi place muntele ăsta la o nebunie. Vin aici de când sunt mic și, sincer, n-am filmat niciodată. Și vreau să vă arăt. Teo, dacă ai putea veni în spatele meu, nu mă supăr. Bun. Și cam așa arată aici. Ăsta e Olt. Probabil mulți ați venit aici. Încerc să vă fac o panoramă. Bun, și stați să vă arăt. Uite, acolo sunt curcanii undeva acolo în colț. Cum adică curcani? Adică polițai. Uitați, Mașina. undeva acolo. Vine o mașină, dar are loc. Bun, și stați să scad cadrul. Și cam asta e Valea Oltului. Unde stau eu. Acolo sus e adevărata magie. Vreau să urc, am văzut acum 3 ani, am văzut o capră de munte, aveam un aparat mai slab, aveam un Canon atunci, acum am un Nikon, dar sincer am văzut o capră, era foarte frumoasă. De apropiere. Bun, și e super. Aș fi apropiat mult mai mult, cum zice Teo, însă mie nu focalizează, așa că va fi o imagine slabă. Deci vreau să fac un timelapse, nu știu dacă mă mai duce memoria, cred că o să cumpăr un card. Ori o să filmez aici ceva, nu știu, ori un Q&A, vă întreb pe YouTube, nu mai am mega și mi-e foarte greu să vorbesc cu băieții și să-i trimit lui Gabriel. Cred că mâine o să mă duc, cum v-am mai zis într-un video, am mai filmat o parte, mâine o să mă duc la bibliotecă să încarc imaginile, să-i trimit lui Gabriel, pentru că nu am laptop la mine și sincer nu am în ce să le descarc, nu am niciun adaptor să-l conectez cu telefonul, așa că nu am ce să fac. Bun, ăsta e Oltul și încerc să fac un timelapse. Bun, și haideți să vă mai arăt ceva. Bun, deci tirurile sunt spectaculoase noapte. Nu pot abține să vă zic asta. Trec cam 1000 de tiruri pe an. Trec 10 pe zi. Poate 10.000 de tone pe zi. Numărele. Am venit cu bicicleta și vreau să plec în oraș, însă sunt 2 porțiuni în care e doar zid de piatră și dacă mă prinde un tir între zidul de piatră și el, cred că o să ajung ceva țărână. Mamă, cum îl turează ăla. Se aude foarte prost. E wow. O să vă arăt și căbănuțele, o să vă arăt și cabana unde stau eu. Dar mai întâi să fac curat, pentru că de câte ori ajung, fac praf, pardaf, cu mizerie și tot ce se poate. Vântul se aude foarte nașpa. Uite-l! Unde, mă? Uite acolo. Ai o pasăre simplă, aia o rântunică. Ea și apropie. Unde, mă? Ăla nu-i vultur, e steagul. Nu steagul. Dar totuși filmează și steagul. Nu pot să focalizez. De ce? Pentru că nu se focalizează destul. Adică îți dau cu zoom, dar nu mi se focalizează. Găbițule, dacă editezi tu, sper să editezi și partea asta.
Uite avionul tu. Da, putea să vă arăt un avion. N-ați mai văzut. Da, deja a început să se vadă prost. Păi nu știu cât o să mai filmez, vreau să mă duc în cameră să mănânc, vreau să, deci am venit cu bicicleta, v-am zis, n-am trepiedul flexibil și nu știu când, vreau să-l comand. Bine, am ceva gen trepied flexibil acasă, atât că e foarte scurt și am uitat să-l iau, trebuia să prind de bicicletă și să fac câteva videoclipuri. Am acea coardă de la... fiți atenți, e clar, deci fiți atenți. Nu știu dacă se vede tirul acela alb care trece acolo. Va fi oprit direct. Are lemne în spate și să vedeți că poliția o să le oprească. Plus că acolo jos, nu știu dacă o să vedeți în filmare în timelapse, este o cabană. E ca un fel de zid. Da, asta. Nu pot să cred, nu l-a oprit. Bun, când am ajuns eu, a oprit 4 tiruri cu lemne. Bun. Vreau să filmez și la acea cabană, cetate, care e gratis și mă joc acolo de când sunt mic și nu mi-a zis nimeni nimic, abia anul acesta sau anul trecut a reparat-o, vom citi acolo, intru, mă cațăr peste tot, n-am nicio problemă. Așa? Care? E jos în Vale Teo, îți spun eu mai târziu. Bun, și v-am zis, vreau să filmez cu bicicleta. Știu că o să se vadă foarte prost sau o să tremure de te jos, Teo, te rog frumos, o să cazi și să am în grijă, nu vreau să te am pe conștiință, te rog frumos. Bun, și cam asta e tot. Aș face cum se numește, mă? În fine, o să vedeți voi. Uite, somnul. Ăla-i pescăruș. Nu. Da, acolo unde? Nu există somn aici. Ba da. Nu știu dacă există, caută. Bun, și cu asta terminăm și ziua 1 când am ajuns. Știu că am plecat cam târziu, că am ajuns aici la 18:33, am ajuns la 5 aici. A trecut o oră, ai mei au plecat în oraș, asta se numește panoramă. Și vor veni imagini cu bicicleta. O să le pun pe loc. Și nu. Și cam asta e. Cu caltul pe linia de flaut, unde e Gănaut, o aștept cu palme să o aplaud. N-au știe cineva unde e și pe cine caut. Dacă nu mai stau în grup, încă una și mă duc să caut. Unde e că n-am idei, ai tu clanța, am eu cheie. S-o încui și s-o descui în funcție de femeie. O găsesc la joc, cu tronc în pic fault înainte să înscriu. O șutez din club în out. Bun, și v-am promis că voi merge cu bicicleta, v-am zis că nu am trepied flexibil la mine sau să am vreunul prea performant, așa că o să încerc cât pot din drum să-l țin în mână, iar restul drumului să-l las suspendat. Drumul e foarte frumos, v-am arătat deja zona aceasta într-o panoramă. O să încerc să-l țin bine. Te poți să-i dai drumul când nu mai poți să-l țin. Aolă, repede. Hai. Bun. Teodor e în spatele meu, o să vă fac o poză și o să încerc să vă pun. N-am mai făcut chestia cu poza să o pun pe ecran. Știu că nu sunt profesionist, dar îmi place să fac daily vlog-uri foarte mult. Am mai făcut 2 daily vlog-uri. Ține-l drept în față. Ține-l în față. Nu, ține-l în față, te rog. Așa să-l ții. Bun. V-am zis.
un peisaj superb. Îl am pe Teo în spate să vă fac o poză. N-am mai făcut chestia cu poza, v-am mai zis o dată. Și o să încerc. E foarte frumos peisajul. Teo nu-ți mai arătă. Cu mașină. Nu vine, să aud tirurile din partea aceea. Ține-l puțin mai în jos, Teo. Așa? Da. Eu am dacă vă interesează, bicicleta mea e un Between Rocket 340. Bun, încerc să nu mă apropii foarte mult de gol pentru că l-am pe Teo în spate. Hai mai în partea aia. Vreau să vă arăt ceva. Mă voi opri puțin și vă voi arăta un lucru de care m-am îndrăgostit pe Valea Oltului. Chestia asta este că poate unii dintre voi știți, pentru că nu am prea mulți abonați, e asta. Deci aici, undeva e Oltul, ăsta e drumul și asta e stânga, deci pur și simplu eu nu am decât acest drum intermediar și chestia e super șmecheră că la un moment dat sunt niște tunele. Voi pleca din nou, uitați-l pe Teo. Stai, Teodor. Mașina. Nu se întâmplă nimic, urcă. Bun. Este deci foarte frumos. Apa curge super lin. Hai, Teodor, prinde-te de mine. Nu, de aparat. Ține cu bine. Vă rog să vă scuzați că vă târtesc capul. Iar asta e, acum trece o Toyota 500. Cum am mai zis, exact aici, sus, pe versante, am văzut capra sălbatică. Anul trecut, mulțumesc, Teodora. Capra neagră. Așa. Bun. Mergem spre mănăstirea Turnul de la Vâlcea. Acolo suntem, de fapt, în întreprinderea lor suntem cazați. Și deci e foarte frumos. Sper că asta să ajungă pe pagină undeva sâmbătă și să le editez vineri sau să pot să le editez în cursul săptămânii. Dar problema ar fi, așa cum intrăm în tunel, problema ar fi că nu am un calculator la mine sau un laptop, așa că mă descurc eu. Știu că va apărea întuneric și eu o să mă aud în ecou. Go. Așa. Dar mă duc la bibliotecă. Acolo e un calculator foarte jaf. Descarc tot un telefon. Îmi descarc repede un site. Pentru că dacă eu le editez pe calculator, probleme, na. De fapt, nici nu editez eu, cât editează cel mai mult Gabriel Găbițu. Sper că vă place peisajul. Nu știu dacă v-am zdrâncinat cu bicicleta, dar eu vă spun că cred că va fi super. Sper să pot edita acest video și wow. Ai văzut cum s-a făcut? Da. Una de aia? Da, dacă ne prinde una de aia e de rău. De-aia am intrat aici. Și am intrat în al doilea tunel. Iară v-am băgat la întuneric. Bate un vânt uriaș afară, deci cred că o să se aude super nașpa. Încerc să pun și eu o muzică pe fundal cât să acopăr, dar totul să mă aud și eu. Deci e peisaj super, nu știu ce să vă mai zic, cred că o să vă las doar să admirați. Când o să mă întorc, să o filmez iară și o să încerc să mă opresc și să vă mai arăt anumite cadre. Aici o să fac timelapse, deci aici sigur în stânga fac timelapse. Bun. Urmează o zonă nașpa, adică e o bordură, e asfaltat, cum s-ar zice, dar chestia e că e o coastă mare până la mănăstire. Bun. Și avem o problemă, se pare că pedalam în gol. Bun. Și aici se pare că am iară eco. Atenție, intrarea în mănăstire în pantaloni scurți este oprită. Bine, eu sunt în pantaloni scurți. Nu e nicio problemă. Se rezolvă. Acolo sunt doi căței și doi băieți care, uite un câine care se dă la noi. Marș, mă! Vreau să vă arăt gaura de tren în seara asta. E wow. Și licurici, dacă mai sunt. Deci anul trecut când am venit, erau foarte, foarte mulți licurici. Licurici? Da. Am prins câțiva, i-am pus în borcan și străluceau foarte tare, a fost super șmecher. Și vreau să repet întâmplarea. Și cam să încerc să opresc aici.
Am filmat deja foarte multe minute. Uitați, muntea se vede foarte mare. Teo merge foarte greu. Merge pe țevile de la lanț. Cam așa arată și alea. Vă rog frumos, credeți-mă, mi-au amorțit picioarele. Nu încercați asta acasă, copii, sau mai mari, mai mici. Bun. Arată foarte bine și cam acolo undeva e gaura trenului. Da, îmi place să fac asta. Teo, nu mai urci, că nici eu nu mai pot să urc, merg pe lângă ea. Pot eu să țin camera? Nu, poți să ții tu bicicleta? Bine. Thank you. Cu Bun. plăcere. A căzut. Iartă-mă. Nu nimic. Ia-o de coarne și împinge. Poți să o iei așa. Bun, Teo merge pe chestiile astea și celelalte și și-a murdărit foarte rău tene și o să... Hai să spală ei, ce mai contează. Bun, Vezi că tu mergi lid. Mai bine. calitatea... Vezi eu? Stai așa. Nu, mă, las-o că mă descurc. Calitatea audio va fi foarte slabă, Teo, ți-am zis să-mi lași mie camera. Bine, hai că mi-a luat-o. Calitatea audio va fi foarte slabă pentru că tot depărtez apropii aparatul de gură. Teo, nu mai ține nimic. Vreau, și multe vreau eu, să vin cu pennyboard-ul pe aici. Sau cu roller. Da, e greu. O să încerc ceva. Vreau să cobor bine. Pot să ajung direct în alt. Deci pot să ajung direct în alt, nu o să fie nicio problemă. Să cobor toată coasta asta cu pennyboard-ul. Chestia nu e că e o coastă foarte mare, atât că e periculos. Acolo jos e curbă și dacă mai cobor puțin, intri direct în alt. Eu încerc. Bun, eu țin aparatul. Eu o să încerc să urc până la cota 1600 și ceva. Peste 2 zile fac asta. Adică în ultima zi. Adică stați să vă arăt. Vine ceva de genul exact în vârful unde e capra de curent. Să dau eu Ce capra? Ce e capra de curent? capra de curent, capra de internet. Exact acolo, sus de tot. Bun. Asta voi încerca. Așa. Stai puțin. Și mergând mai departe spre mănăstire, Teo ține camera, sper să nu bage capul. O să încerc să nu mai mișc atâta aparatul. Da, să nu vă plângeți. Mi-ar plăcut să fiu cu Gabi, Teo ține aparatul mai sus. Cu Gabi și cu Alex, însă ei nu merg cu mine la Vâlcea, ei pleacă la mare. Gabi nu știu unde pleacă, doar cu Alex am întrebat. Și ne apropiem de mănăstire. Cred că vorbim în vlogul următor, adică mâine și banul de seară. Și sper să pot să descarc asta în telefon. Stai puțin, Pa. vreau să spun și eu ceva. Dacă vom găsi licurici, vom filma și pe ei. Exact, de seară. Da? Da. Pa. Bun, și cum v-am promis, acum mergem spre chestia aia. Puteți să o denumiți voi în comentarii cum vreți, oricum o să le citesc. Știu ce e. Și bine, o zice altă dată. Acum Elene. Bă, să filmează gunoiul ăsta. Da, ia uitați aici. Când România. închide barajul, este întotdeauna mizerie. Așa e de când sunt eu mic. România, pe scurt. E mizerie când închide barajul, cam atât. După aia filtrează ei și gunoaiele, serios, te vorbesc serios, e primul loc în care am văzut că se curăță apă. După ce te drumul la baraj, că a scăzut foarte mult apa și e liniștită, acum e închis tot, deci închis porți, tot. Când se poate face baie, e mizerie. Nu știu, azi a fost cald, am fost și la piscină. Nu mi-a plăcut, nu vă recomand. Bine, dacă sunteți mici, vă recomand să mergeți, dacă nu, nu. Deci e super nașpa acolo. Da. Sunt super mici. Deci sunt topogane super mici și nu are nicio relevanță să stai să te duci, să te uiți la niște topogane mici. Eu nu vă recomand. Am zis că încarc azi pe YouTube, n-am avut timp. Nu știu. Eu am vrut să plecăm pe la 4, de acolo. Da, să venim să edităm. Am foarte
foarte, foarte, foarte. Mamă, ce Mercedes. Ia uitați ce Mercedes frumos. Mașina. Ce tir. Vine o seria 6. Seria 3, scuze. Cam așa arată seria 3. Trece un Daffy XF. Audi A4 sau 6. Niciun, da? Alt Audi A4. Ușor, ușor. Strada se trece încet, nu rapid. Bun, și cam asta e chestia aia. Putem coborâ pe aici sau putem coborâ acolo, pe acolo ocolind. Bă, eu dacă mi să fie foarte... De fapt, hai că ce făcut bine, drum. Stai să mă cum urci cu un 650 cm cubi un ATV pe aici. Mamă. Îți ia, bun. Dacă stai... Nu ți iei având cu un 650 urci. Da, dar vezi că pe partea asta e mai curat? Bun. Păi aici filtrează apa, nu vezi? Și vreau să fac și eu un selfie. Nu sunt obsedat, însă când e așa frumos, n-am ce să-ți fac. Aveam și eu, sincer, ți-am zis odată. Aoleu. E cam scurt, al meu era super lung, avea 1,5 metru. Da, dar nu mergea. Ba da, mergea cu aplicație. Păi asta fără aplicație. Ba nu, merge doar cu retrica. Bun, și cam asta aș vrea eu să fac. Bun, haideți să mergem. Ain't none but trouble, baby. I'ma take some only 'cause I love you. People all around the world, sexy motherfuckers. Get ugly. Diddly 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 diddly. Diddly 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 diddly. Yeah. Diddly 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 diddly. Get ugly, baby. Get ugly. You're too sexy to me. You're too sexy to me. So sexy. Damn, that's ugly. Bruh, I can't even lie. I'm about to be that guy. Someone else gon' have to drive me home. Bang a rang, bang, bang a ring, a rang, rang. Bass in the truck, break that thing. Do your thing, girl, do that thing live. To the pretty face girls trying to press each other and play. Undercover freaks who ain't none but trouble, baby. I'ma take some only 'cause I love you. People all around the world, sexy motherfuckers. Bun, prieteni, nu prea se vede nimic. Nu știu dacă am telefonul la mine. Voi porni blitzul. Sper că o să se vadă. V-am promis că vă arăt tirurile de pe Valea Oltului și chiar asta o să fac. Bun, cam asta e. Ăsta e Ștefan. Zici salut, Ștefan. Bun. Și mergem în continuare, asta e o pisică. Bun, nu am o are foarte mare la blitz, dar asta e. Nu de ce? Se vede bine. Nu, ți arăt eu. Bun. O să încercăm să urcăm în etajul unei căbănuțe ca ele, este locuită, și să vă arăt tirurile cu lumina. Nu o să mai fac timelapse, sincer, pentru că chiar nu am timp. Nu mai am timp, mă duc și vreau să mă dăm. Și Am pierdut foarte mult timp cu timelapse. da, am timp, cum zice și Rare, și am pierdut foarte mult timp cu timelapse-urile, chiar foarte mult. Da, că am pus să prindem trenul. Așa, și am încercat să prindem un tren, plus am prins unul, deci sincer am prins unul. Da. Și pe al doilea nu l-am mai prins, așa că am stat foarte mult să-l așteptăm și l-am așteptat degeaba. Da. Bun. Stă cineva? Nu cred că stă nimeni. Pușciule, urcă tu repede sus. Stai călugără. Și cam așa arată Valea Oltului noaptea. Da, sunt niște tiruri foarte bine luminate, prieteni, sincer. Deci, Nu mai pe stânga, uite. acolo încerc și eu, deci, uitați-vă. Uitați-vă numai la ei. Vedeți? Cât de frumos sunt luminate tirurile astea. O să încerc frumos să fac un peisaj. Nu mai fac timelapse, probabil voi face mâine seară cu tirurile și cu apa. Știu că nu vă interesează viața mea, dar în fine.
Îi mulțumesc lui Rale și știu că a ajuns mai târziu, dar m-a ajutat foarte mult azi. Mi-e dor de voi băieți, cred, și eu așa puțin. Ne vedem pe mâine și astfel se încheie o nouă zi din daily vlogul meu. Astăzi, pe 20 iulie, o zi de miercuri, cam așa se termină daily vlog. Aproape marți. Da. Așa marți, da. Ne vedem mâine dimineața. Get ugly. You're too sexy, man. You're too sexy, man. You're so sexy. Damn, that's ugly. Bruh. I can't even lie. I'm about. Mașini și la alea cui sunt mașinile astea ale oamenilor, care sunt foarte mulți și mă înghesuie pe mine și nu mai am loc de aici și vreau și o piscină din asta acasă. Uitați. Acel topogan pare mare, de sincer, e cel mai nașpa loc în care am fost. Pare mare, dar e mic. Mai sunt vreo 3 afară, 3 sunt. Mai sunt 3 topogane afară, vă las să priviți. Știți că zoom-ul meu am probleme cu el. Da. Cum ar fi să strig? Teo! Cum nu vede dita mai camera? Poftim? Cum nu vede dita mai camera? Nu știu. Așa, sunt oamenii afară, oamenii acolo, îmi plac ce o să pune nenea ăla. Are 10 dolari, 10 euro pe el. E foarte mare gălăgie, vom filma afară pe etajul clădirii, nu aici, și acolo undeva în spate o să vă arăt vouă. Vă mai las să vedeți și voi cum e acolo am stat și eu cu toți moșii la băile Felix, așa le zic eu. Și le zic băile verzi. Așa, e foarte multă mizerie aici. Cred că le cură zonatul de aia. Așa, da. Și o să încerc să vă fac o panoramă, însă e mare gălăgie. Și nu poate să stai nici bine în picioare. Și cam asta ar fi. Acum mergem să discutăm ce am făcut. Nu prea am putut să filmez, am stat să mă distrez. Iar acum, Distracția asta. fiți atenți, aici erau 2 care și-o trăgeau rău. Pășiți lungul ăsta și trăgeau, Doamne. Și n-am văzut în viața mea ceva mai funny ca și chestia aia. Uite un topogan acolo. Ce? Ce mă? Îl vezi și tu? Și ăla e mare. Da, văd. Hai să ieșim pe partea aia și să vedem și noi, după ce facem vlogul. Știu unde e. Și e nașpa? Da, e doar ăla. Las, mergem să ne duci noi. Ești piscina? Bun, prieten. Da, stai că nu se aude. Trebuie să tai partea asta. O să avem mult de editat. Bun. Și cum v-am zis, vom povesti acum și vă voi spune ce am făcut. Deci m-am dat pe topogane, nu știu ce, nu e. Da, nu e nu știu ce. Și când am coborât de la ultimul topogan, Doamne, m-am pus pe marginea piscinii și m-am opărit. A trebuit să mă duc la punctul sanitar, tantia mi-a dat ceva și am putut să stau 2 ore afară. Da. El nu intră în apă dacă nu intră eu. Ce prieten ești? De dimineață, o să vezi, stai, cred că la început, dacă e ieșit bine, nu l-am văzut încă, a ieșit afară, mă trezește pe mine la 6 și ceva, nu, 5 jumate mă trezește, hai Gabi să facem un termen, și i-am zis, nu, deci eu nu, du-te tu, ia aparat și lasă, că nu mai puteam, eram foarte obosit după ziua de ieri. Cred că m-am culcat primul. Nu m-a lăsat să ador, îmi dădea piciorul într-una în mine, până nu m-a lăsat. Păi azi, cum v-am zis, vreau să mergem la chestia, cetatea asta, cum se numește, să ne urcăm în ea și să
mai povestim ce am făcut. De ce e ăla? Ce? Graniță. Granița. Graniță veche. Așa, mergem să ne uităm în ea. Vă arătăm și vouă, eu am fost în fiecare an, duceam. Sunt foarte multe muri acolo. Ure? Da. Așa, da. Și cam asta e de la piscină. O să filmez și afară să vă arăt. Vrei să vezi scadere? Dă-mi un timp. Pa! Bun, am primit chestia asta ca să pot să intru și v-am zis, vom mergem în partea aceea, vom filma și acolo. Stați că eu mă uit în aparat, în loc să mă uit în oglindă. Părul meu stă oribil. Am folosit chestia asta care e super nașpa, deci abia dacă îți bagă puțin vânt, așa că nu o să stea prea bine până n-ajung în cameră. Putem să intrăm. E blocat. E tot. Bun, hai, deci acum mergem spre drum, spre... Acum mergem spre celălalt topogan. Noi am fost acolo sus pe clădire. Nu, am fost undeva acolo, sus pe clădire. Și Nu, cred că... sper să postez în seara asta, dar nu am net și mi-e foarte greu, timpul mă presează. Telefon. Avem un telefon, vrem să facem, cum se numește? Postul la laptop și să postăm. Canalul lui Robert o să-l aveți în descriere. Adică nici eu nu l-am în descriere, nici eu nu știu încă. Să-l punem. Și ce? Canalul? Nu, videoclipul. Videoclipul. Mergem la o terasă Nu. în seara asta? Mă, că am semnat bun pe... Bem și noi un suc, mă. Și postăm și edităm că e mai frumos. Nu, la asta să le... Păi nu luăm, mă, după le trecem pe telefon în... Așa, și am ajuns la cealaltă piscină. Unde sunt niște topogane mult mai uimitoare. Exact cum v-am spus, ba da, ăla exterior sunt mult mai șmecher. Sunt închise. O să fie deschis, hai să mergem să vedem program. Și încerc să nu ud aparatul. Vreau să iau cât să dă apă la telefon să vă arăt, dar nu știu de unde să fac rost. Da, mă scuzați, am uitat să strâng șurubul. Și cam asta e și pe aici. Mie e lene să strâng. Lovesc lumea cu trepiedul, dar asta e. Ai grijă. Mă simt foarte nașpa pentru că nu am putut să... Da, ar trebui să-mi filmez fața acum, dar mai mult vă arăt vouă. Pentru că voi sunteți importanți, nu eu. Nici el nu e important, doar eu. Doar voi sunteți, nici eu nu sunt. Aici nici eu nu sunt. Nu, el nu e important, voi sunteți. Voi vreți să mă aduceți în faima succesului, nu Eu eu. vreau să-mi filmez aia. Ce? Aia e care ți-am spus eu. Top secret, ai uitat? Cum? Aia, mă. Ăsta se numește Z1 Anaconda. Păi și celălalt e Z2 Anaconda și nu e aceeași chestie. E una bună aici. Sunt implicați în localitate, nu știu ce și cum. Ăsta când se deschide? Că n-are program. Și cam așa e. Vreau să vă arăt ceva. Mai aglomerat, vezi? Da. Cam nu ăla, nu mai aglomerat. Hai, mergem? Chestia de acolo e super bună. E blondă. Bă, eu nu intru orice ar fi în apă pâine, nu intru. Ala. Vreau să încerc topoganul ăsta. Vreau să încerc pe ăsta. Sunt Da. noi. Anul trecut nu erau. Și-au schimbat, aici era peste la nisip. Bun, și cam asta am filmat. V-am arătat. Cred că o să închid acum. Nu mai are sens.